Bună dimineața, dragii mei! Haideți să vedem care este vibrația zilei pentru fiecare zodie în parte. Astăzi, 8 ianuarie, zi în care luna tocmai a intrat în Taur, loc unde ea se simte foarte bine. Și vom întoarce câte o carte pentru fiecare zodie în parte. Berbec, Taur, Gemeni, Rac, Leu, Fecioară, Balanță, Scorpion, Săgetător, Capricorn, Vărsător și Pești. La baza pachetului avem Regele de Bâte. Asta înseamnă că este o zi în care vom fi axați pe acțiune cu toții. Vom avea o stare de spirit bună, lucru la care ne susține și luna în Taur, loc unde ea se simte foarte bine, și pentru mulți dintre noi va fi un moment în care ne întoarcem către o nouă iubire sau cu o energie nouă în relația în care ne aflăm, lăsând în urmă ceea ce ne-a apăsat și nehotărâri și blocaje. Foarte frumos. Pentru Berbec este o zi de transformare. Locurile în care vine transformarea, sunt acele locuri unde va răsări și soarele pe strada berbecilor noștri. Orice transformare faceți astăzi, dragi berbeci, este de bun augur. Așa că sfatul tarologului astăzi este să faceți altfel decât ați făcut mereu și să vă uitați care vă este tiparul și pe care îl lăsați în urmă. Pentru tauri este o zi în care își vor găsi forța de a fi combativi, de a fi asertivi, da? Dar mai mult decât atât, vor avea și tendința să stea la mici bârfe. Nu știu cât este de bună treaba asta, dar spre ei vor veni lucruri ca informație de la gura lumii, dacă vrei, care îi vor determina să treacă la acțiune. Mai gândiți-vă, acesta este sfatul meu pentru ziua de astăzi pentru tauri. Pentru gemeni, gemenii, evident, semn de aer, vor gândi. Vor pune stop compromisurilor, vor ajunge la concluzii, dar vă aduc aminte că nu este o perioadă bună pentru a lua hotărâri majore în relații. Deschid oportunități, devin conștienți de toxicitățile din viața lor și sunt determinați să fie mai înțelepți decât au fost până acum. Racii noștri relaționează. Racii noștri se axează astăzi pe relații. Din nou, aceeași carte a relațiilor, da? Vor relaționa mult, vor vorbi mult la telefon, vor comunica cu toată lumea și vor decide care sunt următorii pași de acțiune în urma acestor interacțiuni. Leii deja au trecut la acțiune. Leii sunt astăzi foarte determinați să facă lucruri, ceea ce este minunat. Ia să vedem care este palierul de activitate unde se hotărăsc ei. Încep munca de introspecție. Foarte frumos din partea lor. Trag concluzii, trec mai departe la acțiune în urma concluziilor pe care le-au tras. Iar aceste acțiuni de introspecție, da, de retragere și de depășire a nehotărârilor vor avea efecte foarte rapide în bunăstarea lor materială. Minunat! Pentru Fecioare este o zi ușor confuză. De ce sunt confuzi? De ce sunt un pic scufundați în ei înșiși? Aș vrea să nu spun că unii dintre ei vor fi și depresivi,
Ia să vedem cu ce ne ajută tarotul ca sfat. Sfatul pentru ei este să se ducă frumos într-un flirt, într-o joacă, să-și caute prieteni și să relaționeze cu anturajul de pe o poziție de joacă și de bună dispoziție. Și atunci vor depăși și partea aceasta de confuzie. Balanțele își fac planuri, inclusiv plan de drum. Balanțele sunt pline de planuri, deja trec la acțiune, deja își fac agenda și se gândesc la următoarele drumuri pe care le au de făcut. Sunt decise. Ia uitați ce cărți frumoase. Planurile lor implică schimbări, da, de destin, care le vizează bunăstarea materială, emoțională, da? Reîntâlnirea cu vechi prieteni, ceea ce este minunat și foarte frumos. Cred că Berbece și Balanțele, uitați-i față în față și pe cercul zodiacal, nu numai pe cercul deschis astăzi, au cărți extrem de frumoase. Și ei sunt determinați să treacă la acțiune. Scorpionii noștri sunt magici. Au astăzi o zi în care sunt mai carismatici de obicei, se simt puternici, se simt capabili de tot ceea ce au decis să facă pentru ziua de astăzi. Vor avea o zi foarte bună în care magia lor personală se va manifesta în toate aspectele. Pentru săgetători este un timp de bunăstare și de good time cu familia. Astăzi săgetătorii se vor orienta către familie și acolo vor găsi momentul lor de tihnă și de bunăstare interioară. Ia să vedem dacă este cazul. Să mai dăm. Dar pentru săgetători vine și o nouă iubire. Sau acest timp de calitate alături de familie este de fapt alături de partenerul de cuplu, alături de sufletul pereche. Foarte frumos. Capricornii noștri stau un pic în defensivă. Și ia să vedem. Sunt hotărâți să renunțe la compromisuri, sunt mulțumiți cu nivelul lor de bunăstare, dar se simt un pic apăsați de acest început de an. Ei care sunt atât de determinați să facă, să managerizeze lucrurile, să le determine, în așa fel încât din punct de vedere material toate să fie bine structurate, astăzi se simt puțin apăsați, puțin încăpățânați și nu tocmai dornici de schimbări, fiind satisfăcuți de nivelul la care se află pe palierele care îi preocupă astăzi, dar sunt conștienți că mai sunt compromisuri la care trebuie să renunțe și încă nu pot. Vărsătorii o iau ușurel. Vărsătorii sunt calmi, astăzi vor avea o zi tihnită și cumpătată. Evident, dacă aleg acest lucru, se vor întoarce spre acele zone care le aduc confort și din această zonă vor gândi noile lor planuri financiare pentru 2025. Și într-un final, peștii sunt îngrijorați. Ia să vedem de ce sunt îngrijorați peștișorii noștri. Vor să lase în urmă lucruri care i-au marcat și sunt într-o zi în care se axează pe recăpătarea puterii personale. Este un lucru bun că lasă în urmă această îngrijorare. Au avut o perioadă lungă de introspecție. Nu este o perioadă foarte comodă pentru ei. Sunt niște planete grele care sunt pe zona peștilor acum și care pe ei îi marchează puternic. Dar astăzi vor lăsa această îngrijorare și această muncă interioară, o vor lăsa în urmă și își vor recăpăta puterea personală și hotărârea și direcția.
Așa că, dragii mei, zi binecuvântată să aveți și să ne auzim cu bine. Pe mâine!